Bună, prieteni! În acest video o să vă arăt câteva zile din viața mea și încep dimineața mea prin a bea un pahar mare de apă și totodată mă uit la o emisiune foarte interesantă care se numește Vedetele în Africa, care îmi place foarte mult, iar după aia îmi continui dimineața prin a scrie într-un jurnal practicile mele de dimineață. Am un nou jurnal, se numește My 5 Minute Journal și aici îmi scriu toate gândurile pozitive, ceea ce mă motivează pe parcursul zilei și de ce sunt mulțumită. După ce scriu un jurnal, am așa o stare de pace interioară și o stare de parcă universul îmi iese de partea mea și totul va fi bine. Dacă sunteți într-o situație mai dificilă la moment, nu uitați să fiți pozitiv totuși, să gândiți asupra prezentului, să nu vă axați prea mult pe trecut și să țineți minte că Universul a pregătit tot ce este mai bun pentru voi, iar lumea înconjurătoare o vedeți doar voi, așa cum doriți. Dacă vreți să fie bine, trebuie să aveți gânduri de pace, gânduri bune și așa și va fi. Cu această notă pozitivă, eu plec să-mi fac mic dejun, care este cea mai importantă parte a zilei pentru mine și un mic dejun al meu preferat sunt acești păpănași, pur și simplu îi ador. Îi gătesc de fapt foarte rar, însă sunt preferații mei. După care îmi acord vreo 20 de minute ca să citesc dintr-o nouă carte. A few hours later. Deci am ajuns acasă și mi-am luat această salată de la Rogov, este o salată Cezar și acum o să-i pun sos și o să mănânc. Iar după asta fug la colegiu. Deci are așa un fel de sos, roșii cherry, frunze de salată, parmezan, un fel de crutoane, cărniță și cam așa. Poftă bună! Dacă credeți că vloggerii mănâncă frumos, păi asta sunt eu când sunt lihnită de foame, pur și simplu. Deci, deja am mâncat, m-am umplut și acum o să stau puțin în pat să mă odihnesc, iar apoi plec la colegiu, pentru că am astăzi 3 perechi. Până atunci cred că o să stau în pat, poate să mă uit ceva, un serial sau un film și deja o să plec, pentru că oricum mai am cam vreo oră. Iată, deja un pic m-am machiat și mă îndrept spre colegiu, așa că urați-mi succes și ne vedem seara. Aici vă arătam unghiile mele false pe care nu mi le-am pus, iar după colegiu, cam așa în centru, au fost niște dansuri, niște muzică și am fost cu o prietenă, după care am început să-mi fac puțină ordine pe masa mea de lucru pentru ca să mă pot concentra mai bine la toate temele pe care le am. Și cu această zi eu îmi fac niște apă cu felii de castraveți și puțină lămâie, după care plec în pat să privesc niște anime. După care o să plec la culcare și noi ne revedem în alte zi. Lately I've been low, losing all control, Henny with the soda. I've been on a roll, life been taking toll. I just wanna roam, I've been running from them bad days, tryna take it slower. Party on occasion, that should ease the weight off my shoulders. Pentru această dimineață am avut niște toastere foarte perfecte cu avocado, iar aici vă arăt cum arată masa mea de lucru după ce fac o pagină din jurnal. Pe jos sunt foi, diferite scociuri, pixuri și tot asta cum va trebui să fac ordine. Iar eu doresc să filmez un clip pentru voi.
Referitor cu acest jurnal, uitați-vă și pe pat, am foarte multe chestii. Deci de-aia fac în fiecare zi câteva pagini ca să vă arăt vouă un rezultat final cât mai bun. Așa că haideți să strângem la acest videoclip măcar 30 de like-uri ca să postez clipul cu jurnalul. Iar că tot vorbim despre jurnal, acum o să vă arăt cum decorez eu o pagină din acest jurnal. Apropo, mi-am schimbat un pic locul unde era amplasată masa mea de lucru, am pus-o puțin mai la fereastră, să am o lumină cât mai naturală și frumoasă. O să las să priviți acest videoclip cu muzică și sper să vă placă! Lately I've been low time, losing all control, I admit it. All this Tennessee hit my limits. This might be all the hell, let me finish. I get it, I know you tease me. Love me for the leisure, only for the eve. See you searching for the meaning. Hate the way we treat this, why you in a rush? Do you got no business leaving? Why you always leaving? Know you want that repeat, yeah. It ain't no way around it. We got an angel about us. You got your way about you, not much to say about it. Still have your way around me. They say we're something special. Is it better when we left it? All this inside of my head. Know when you're ready, I just wanna know. Tell me it's the real thing. Tell me it's the real thing. I just wanna know. Am terminat cu decorarea acestei pagini și acum scriu totul ce s-a întâmplat în acea zi respectivă și am fost la picnic cu niște prietene, mi-a plăcut foarte mult, însă au fost și multe peripeții, deci în clipul cu jurnalul o să vă povestesc mai multe. A venit timpul pentru micul dejun și am aici așa un fel de paste, nu sunt chiar speciale pentru carbonara, însă am luat așa un sos de la Kaufland și aș dori să îl încerc. Am pus deja apa la fiert, noi spunem macaroane la paste, da, am avut doar așa, din păcate, și chiar sunt curioasă să văd cum va ieși această carbonară. Se face cu lapte și apă. Cam așa eu am pus deja acest sos cu pastele, mai ales puțin vreo 2-3 minute pe foc, după care o să mănânc și o să vă spun cum a fost la gust. Deasupra am pus niște brânză și o să-i dau un 7 din 8, pentru că nu era chiar sosul carbonara la care mă așteptam. A few hours later. Deci, bună seara, prieteni, pentru mine este deja noapte, este ora 00:24. Eu mi-am pus așa un mic filtru pentru că, update, astăzi am fost la cosmetolog și într-un fel mi-a scos toate coșurile și am puțin fața așa mai roșie, de-aia sunt nevoită să port acest filtru și am vrut așa puțin să vorbesc cu voi. Acest vlog este așa un pic mai messy, adică sunt momente pe care le-am filmat din mai multe vloguri, adică nu existau zile în care pur și simplu să iau și să filmez toată ziua sau uitam sau nu aveam timp, așa că am pus așa toate secvențele într-un mic vlog și sper ca să vă placă și așa format. După cum ați putut observa deja, programul meu este dat peste cap, pentru că mă culc foarte târziu și mă trezesc așa când de vreme, când târziu, dar trebuie în general să-mi schimb chestia asta. Dar ce cu lumina asta? În fine, nu contează. Acum chiar editam acest vlog pentru voi și făceam și un mic content pentru vară. Doresc să postez multe clipuri interesante pentru voi și să văd activitate din partea voastră, să văd susținere și da, abia aștept să termin cu examenele, cu evaluarea națională, pentru că foarte mult stres pe capul meu. Mă mai uit și pe Netflix, la câte o emisiune, ceva, ca să mă mai distrag de la aceste gânduri sau pot pur și simplu să citesc vreo carte, o să mai stau pe TikTok, în telefon și după aia merg la culcare, dar astăzi o să mă culc puțin mai devreme, deja mi-am făcut toată rutina mea de skincare, m-am dat cu o cremă. Iar mâine o să filmez mai multe clipuri pentru voi și o să editez și acest
mic vlog ca să-l postez. Așa că da, vă aștept cu un like, cu un subscribe dacă n-ați făcut-o încă. Iar noi ne revedem în altul vlog. Bye!